Keanu Reeves intră într-un restaurant luxos din centrul orașului, îmbrăcat în haine simple și șifonate, ca și cum tocmai ar fi venit de la o zi obișnuită de muncă. Alege o masă discretă, încercând să rămână neobservat, în timp ce strălucirea candelabrelor din cristal iluminează spațiul din jurul său. Dar înainte să apuce să comande, o chelneriță se apropie de el cu o expresie de dispreț și o atitudine arogantă. "Sunteți sigur că vă puteți permite să fiți aici?" spune ea cu un ton sarcastic, destul de tare încât ceilalți oaspeți să o audă. Ceea ce se întâmplă mai departe nu doar că șochează pe toată lumea din restaurant, dar dezvăluie și un adevăr care schimbă totul. Înainte de a continua această poveste, scrieți de unde ne urmăriți. Dacă vă plac astfel de povești, abonați-vă la canal. Restaurantul Lumiere era un simbol al rafinamentului în Beverly Hills, situat pe una dintre cele mai prestigioase străzi ale orașului. Feroneriile sale largi ofereau o priveliște asupra străzilor iluminate de semnele neon luxuriante și de mașinile sport care se mișcau încet. În interior, fiecare detaliu era ales cu grijă pentru a impresiona. Lumiere nu era doar un restaurant, era un loc pentru cei care voiau să fie văzuți și admirați. Ashley, una dintre cele mai experimentate chelnerițe de la Lumiere, se mișca cu încredere prin sală, fără a uita de zâmbetul învățat. Coafura ei impecabilă și uniforma făcută pe comandă subliniau imaginea ei de persoană eficientă și controlată. A lucra aici nu era doar un loc de muncă. Era un privilegiu. Cel puțin, așa credea Ashley. Lucrând ca chelneriță într-unul dintre cele mai cunoscute restaurante din Beverly Hills, se mândrea cu acest lucru și adesea menționa poziția ei. Dar Ashley avea și o altă față, un sentiment exagerat de mândrie care adesea se transforma în aroganță. Avea un talent neobișnuit de a judeca rapid oaspeții, clasificându-i după haine, comportament și aspect. Unii oameni pur și simplu nu ar trebui să fie aici, gândea adesea. Ușa restaurantului cu perete de sticlă s-a deschis lin, iar în sală a intrat un bărbat. Era îmbrăcat în blugi uzați, o cămașă simplă și o jachetă care părea confortabilă, dar nu avea niciun semn al unei mărci de lux. Prezența lui era reținută, aproape invizibilă, în timp ce se îndrepta calm spre biroul de înregistrare. Keanu Reeves nu era genul de persoană care să-i placă să-și etaleze bogăția. Deși era una dintre cele mai cunoscute vedete de la Hollywood, comportamentul său reținut contrasta puternic cu strălucirea vibrantă a Beverly Hills-ului, iar în acel moment părea doar un alt vizitator obișnuit. Ashley era ocupată la biroul de înregistrare, discutând despre o rezervare VIP cu un alt angajat, când l-a observat pe Keanu. A întrerupt brusc conversația, privindu-le în ochi și evaluându-le cu un dispreț barelai ascuns. Nu semăna deloc cu clientul tipic de la Lumiere. Fără a-și ascunde nemulțumirea, a înclinat capul și l-a privit lent. Privirea ei s-a oprit pe botinele lui zgâriate. "Bună seara!" a spus ea cu un ton sec, forțând un zâmbet care a dispărut aproape instantaneu. "Cu ce vă pot ajuta?" "Aș dori o masă, vă rog," a răspuns Keanu. Vocea lui era politică și calmă. Ashley a ridicat o sprânceană, ca și cum tocmai ar fi auzit ceva ridicol. Expresia ei părea să întrebe cum îndrăznește. A încrucișat brațele, iar zâmbetul a dispărut complet. "Sunteți sigur că sunteți în locul potrivit? Este un restaurant foarte exclusivist." Keanu a continuat să zâmbească, ignorând reacția ei. "Da, acesta este locul," a răspuns el calm. Ashley a râs scurt, dând din cap. "Bine, așteptați puțin, trebuie să verific ceva." S-a întors rapid și s-a îndreptat spre birou pentru înregistrare, fără a se obosi să mențină vreo formă de politețe. Acolo, a intrat în sistemul de rezervări și, tastând numele lui cu un gest exagerat, a descoperit că nu a găsit nimic. Răsucindu-și ochii, s-a întors în sală, evident iritată. "Ei bine, așa cum bănuiesc, nu aveți rezervare," a spus ea, vocea ei fiind plină de sarcasm. "Avem câteva mese libere, dar, doar ca să știți, acesta nu este un loc întâmplător pentru cină." Keanu a rămas calm, sângele rece părea să o irite și mai mult. "Aș dori să iau cina aici," a răspuns el, vocea lui nefiind afectată. Ashley a suspinat expresiv, apucând rapid meniul. "Bine, dar trebuie să vă așez în zona potrivită. Urmați-mă." S-a îndreptat rapid prin sală, fără să se întoarcă să verifice dacă el o urmează. Când au ajuns în cel mai îndepărtat colț al restaurantului, cel mai puțin atrăgător, a aruncat meniul pe masă cu un zgomot distinct. "Iată, această masă vi se potrivește perfect," a spus ea cu un ton fals de dulce. "Dacă aveți nevoie de ceva,
Anunțați-mă. Dar doar dacă este necesar. Bine? Keanu a păstrat zâmbetul său ușor, ignorând intonația ei. Mulțumesc. Sunt sigur că va fi o experiență interesantă. Când s-a îndepărtat, Ashley a murmurat pentru sine, destul de tare încât cuplul din apropiere să audă. Nu va rezista aici nici 5 minute. Mă pun că va pleca imediat ce deschide meniul. De-a lungul sălii, Keanu a deschis calm meniul, ochii să-i alunecând peste opțiuni, fără grabă. Muzica live continua să umple aerul, dar ceva în postura lui era intrigant, ca și cum nimic nu putea să-i tulbure calmul. De cealaltă parte a sălii, Ashley observa cu un zâmbet de satisfacție, fiind sigură că în curând va cere nota de plată și va dispărea. Ashley l-a condus pe Keanu prin sală cu pași rapizi și mecanici, fără a se obosi să se uite la el. În loc să aleagă o masă în centru, unde lumina aurie a candelabrelor subliniază eleganța decorului înconjurător, l-a dus în cel mai ascuns și slab iluminat colț al restaurantului. Aici. Această masă va fi potrivită, a spus ea, lăsând meniul pe masă fără grijă. Cred că vă veți simți confortabil aici, este mai intim. Keanu a privit masa, apoi pe Ashley, zâmbetul său slab rămânând neschimbat. Mulțumesc, a răspuns el calm. Ea a încrucișat brațele și a strâns ochii, ca și cum ar încerca să înțeleagă dacă acesta era sarcasm sau pur și simplu neînțelegere din partea lui. Cu plăcere, a răspuns ea, vocea ei fiind plină de sarcasm. Doar ca să știți, de obicei lăsăm aceste mese pentru ocazii speciale, dar cum astăzi nu avem rezervări, puteți să vă așezați aici. Întorcându-se pe tocuri, a plecat înainte ca el să apuce să răspundă. Când Ashley s-a întors la masă pentru a lua comanda, comportamentul ei a devenit și mai dur. A scos un bloc notes cu un gest exagerat și i-a aruncat lui Keanu o privire rece. Ați decis deja ce doriți? A întrebat ea, fără a încerca să-și ascundă plictiseala în voce. Sau aveți nevoie de o sugestie? Keanu a privit meniul și a indicat calm unul dintre cele mai scumpe feluri principale. Aș dori să încerc asta. Ashley a suprimat un râs, acoperindu-și gura cu mâna, ca și cum ar încerca să-și stăpânească o observație sarcastică. Oh, desigur, filet de rosini, a spus ea cu un ton arogant. Un fel de mâncare clasic. Doar să vă întreb, domnule, știți că costă $350? Keanu a dat din cap, calmul său nefiind afectat. Da, sună minunat. Ea a înclinat capul, iar buzele ei s-au curbat într-un zâmbet răutăcios. Bine, doar ca să nu fie neînțelegeri mai târziu, vă sugerez să verificați prețurile de 2 ori. Nu aș vrea ca cineva să se confrunte cu surprize neplăcute. Keanu a rămas impasibil, ceea ce părea să o irite și mai mult. Sunt sigur, a spus el calm. Ashley a suspinat dramatic, ca și cum i-ar face o mare favoare și a notat comanda. Foarte bine, cum doriți. Dar vă avertizez. Cheful nostru preferă ca astfel de feluri de mâncare să fie savurate de cei care apreciază cu adevărat gastronomia de înaltă clasă. Sper că va îndeplini așteptările dumneavoastră. S-a întors din nou pe tocuri, dar înainte de a pleca, s-a oprit și s-a întors. Oh, și încă ceva. Minimumul de bacș aici este 20%. Aveți grijă la asta în timp ce vă bucurați. În timp ce aștepta, Keanu părea complet impasibil față de disconfortul pe care Ashley încerca să-l creeze. Se uita în jur, admirând decorul și jocul pianistului. Când a venit aperitivul, Ashley a pus farfuria cu forță, făcând-o să alunece ușor pe masă. Iată aperitivul dumneavoastră. Sper să vă placă, sau cel puțin să înțelegeți ce mâncați, a spus ea cu un zâmbet sarcastic. Keanu i-a mulțumit politicos. Mulțumesc. Ashley s-a aplecat ușor, ca și cum ar încerca să provoace o reacție. Știți, mulți clienți care comandă acest fel de mâncare, în cele din urmă nu-l plac. Nu este tocmai mainstream, dar cred că vă va plăcea. Mult noroc! Keanu s-a uitat la ea cu aceeași expresie calmă, ca întotdeauna. Arată excelent. Mulțumesc pentru atenție. Frustrată că nu a reușit să provoace o reacție negativă din partea lui, Ashley a plecat repede, murmurând ceva colegului ei. Tipul acesta nu va supraviețui nici măcar la felul principal. Va cere nota de plată imediat ce va vedea factura. Între timp, Keanu a continuat să mănânce încet aperitivul său. De cealaltă parte a sălii, Ashley observa de la distanță, cu brațele încrucișate. Un zâmbet răutăcios i-a apărut pe față când a observat că el părea să fie distras. Mă pun că va cere apă. Așa sunt mereu, a comentat ea unui alt angajat, care evident a ignorat-o,
simțind disconfort. Totuși, un client în vârstă de la masa din apropiere continua să observe. A ridicat un pahar cu vin și l-a îndreptat în tăcere spre Keanu, care a răspuns cu un ușor din cap și un zâmbet. Cina abia începea, dar disprețul crescând al lui Ashley nu va rămâne neobservat. După ce Keanu a făcut comanda, Ashley a decis să-i dea o lecție clientului pe care, în opinia ei, nu avea dreptul să fie acolo. În loc să transmită imediat comanda în bucătărie, a decis să acorde prioritate oaspeților pe care îi considera mai importanți. S-a oprit să discute cu un cuplu elegant din centrul sălii, a râs cu voce tare la o glumă spusă de un alt oaspete și chiar a adus un cocktail la o masă care nu era a ei. Între timp, timpul trecea, iar Keanu continua să aștepte cu răbdare. În încercarea de a-i provoca reacția, Ashley a trecut de mai multe ori pe lângă masa lui, făcându-se că este ocupată. De fiecare dată când el se uita în direcția ei, ea se întorcea și își accelera pasul, ca și cum ar fi fost prea ocupată pentru a-i acorda atenție. După o așteptare lungă, un client care observase situația s-a apropiat de Keanu. Un bărbat în vârstă, cu părul alb aranjat cu grijă și într-un costum blemarin, s-a apropiat cu un zâmbet prietenos. "Bună seara, tânărule! Sper că nu vă deranjează că mă bag, dar am observat că sunteți ignorat," a spus el, tonul său fiind politicos, dar ferm. Keanu a zâmbit calm. "Bună seara! Nu vă faceți griji, totul este în regulă." Bărbatul în vârstă a râs ușor și s-a aplecat pentru a vorbi mai încet. "Știți, uneori, astfel de atitudini sunt un test al răbdării noastre. Dar pot spune cu încredere că păstrarea calmului este un semn de putere." Înainte ca Keanu să apuce să răspundă, Ashley a apărut brusc, întrerupând conversația. "Domnule, pot să vă ajut cu ceva?" a întrebat ea bărbatul în vârstă, vocea ei fiind mai rafinată decât de obicei, dar cu un ton barelai autoritar. "Nu aș dori să deranjați clientul nostru." Bărbatul în vârstă a strâns ochii, dar a păstrat calmul. "Nu vă faceți griji, domnișoară. Eu doar salut acest tânăr. Rar întâlnești pe cineva atât de calm." Ashley a scos un oftat exagerat și a indicat masa bărbatului. "Ei bine, poate ar trebui să vă întoarceți la masa dumneavoastră și să vă bucurați de cină," a spus ea cu nerăbdare. Keanu a observat doar interacțiunea, expresia lui fiind calmă, dar analitică. "Mulțumesc că ați venit," a spus el bărbatului în vârstă cu un ușor din cap. "A fost plăcut să vorbesc cu dumneavoastră." Bărbatul a dat din cap și s-a întors la masa lui, dar nu înainte de a arunca o ultimă privire de dezaprobată către Ashley, care părea complet indiferentă. Când Ashley a adus în sfârșit felul principal lui Keanu, a încercat să petreacă mai mult timp decât era necesar. Mai întâi s-a oprit în bucătărie pentru a discuta cu bucătarii, lăsând farfuria sub lampa de încălzire. Apoi s-a întors în sală pentru a servi o altă masă, ignorând complet farfuria pregătită. Când în sfârșit a adus felul principal, l-a pus pe masa lui Keanu cu un gest brusc. "Iată comanda dumneavoastră. Sper să vă placă," a spus ea cu un ton ironic. "Oh, și dacă nu vă place, vă rugăm să ne anunțați. Putem întotdeauna să vă oferim ceva mai accesibil." Keanu i-a mulțumit cu același ton calm ca înainte. "Arată excelent. Mulțumesc." Ashley a făcut un zâmbet cinic și s-a plecat ușor, scăzând vocea astfel încât să fie auzită doar de el. "Sunteți sigur? Este un fel de mâncare foarte complicat. Poate fi greu pentru cineva care nu este obișnuit cu așa ceva." "Sunt sigur," a răspuns Keanu calm. "Mulțumesc pentru grijă." Frustrată că nu a reușit să provoace nicio reacție negativă din partea lui, Ashley a plecat repede. La bar, Ashley a comentat colegului ei, care încerca fără succes să ignore observația ei. "Se face că este politicos, dar este evident că se simte inconfortabil," a spus ea râzând, punând un pahar gol pe teșghea barului. "Mă pun că nici măcar nu înțelege ce mănâncă. Mereu așa este cu cei ca el. Vin aici să se simtă importanți și apoi se fac de râs." Colegul ei a zâmbit forțat, simțindu-se evident inconfortabil. "Poate că vrea doar să ia cina, Ashley. Poate că ar trebui să-l tratăm ca pe orice alt client." S-a uitat la el cu nedumerire. "Ca pe orice alt client. Ai văzut botinele lui? Nu ar trebui să fie aici. Și, sincer, dacă nu poate suporta asta, nu ar fi trebuit să intre în acest restaurant." Între timp, cuplul care observase situația anterior șoptea între ei. "Este groaznică," a spus femeia, dând din cap. "El este atât de politicos, dar ea tot timpul încearcă să-l umilească." "Sunt de acord," a spus bărbatul, încruntându-se. "Este o rușine."
Cred că ar trebui să-i spunem ceva managerului. În acel moment, Keanu a terminat liniștit felul principal. S-a uitat în jur, observând privirile pline de compasiune ale altor clienți, dar nu părea deranjat. Când Ashley s-a întors să ia farfuria, pe fața ei încă se putea citi un zâmbet disprețuitor. Ei bine, cum a fost felul de mâncare? A îndeplinit așteptările tale? A întrebat ea cu un zâmbet fals. Keanu s-a uitat direct în ochii ei și a răspuns. A fost magnific. Mulțumesc. Te rog, transmite bucătarilor că au făcut o treabă impecabilă. Ea și-a ridicat sprâncenele, surprinsă că nu a reușit să provoace plângeri sau iritare. Când a plecat, fiul ei a murmurat ceva pentru sine, dar suficient de tare încât să fie auzit. Poate că acum zâmbește. Dar să vedem ce se va întâmpla când va veni nota. Stând la masă, Keanu a observat liniștit, cu un zâmbet ușor pe față. Privirea lui spunea că momentul de a acționa se apropie tot mai mult. Ashley, tot mai iritată de incapacitatea de a provoca o reacție din partea lui Keanu, a decis să-și intensifice provocările. După ce ea a adus cafeaua solicitată, a spus cu voce tare, astfel încât câteva mese din apropiere să poată auzi. Știți, este greu să menții standardele când oricine poate intra, a spus ea colegului, aruncând o privire tăioasă în direcția lui Keanu. Colegul, simțind evident disconfortul, a încercat să schimbe subiectul, dar Ashley a continuat. De aceea avem o politică de rezervare. Asta ne ajută să evităm astfel de situații. Câteva mese din apropiere au început să asculte cu atenție, unii s-au încruntat, alții au început să șoptească între ei. O pereche care urmărea scena era furioasă. Femeia și-a pus mâna pe piept, șoptind este revoltător. Ea încearcă să-l umilească public. Un bărbat în vârstă de la masa din apropiere a luat o înghițitură de vin, observând scena cu o expresie de judecată, a murmurat, asta e prea mult. Keanu, stând în continuare liniștit la masă, se uita în jur, fără a arăta niciun semn de iritare. Comportamentul său calm părea să o deranjeze și mai mult pe Ashley, deoarece acum simțea privirile altor clienți asupra ei. O femeie care stătea la 2 mese în față i-a spus partenerului ei. Trebuie să fie cineva important, având în vedere că păstrează o asemenea calm. Orice altcineva ar fi plecat deja. Sau poate că este pur și simplu mai puternic decât crede ea, a răspuns bărbatul, aruncând o privire curioasă către Keanu. Decisă să provoace o reacție, Ashley s-a întors la masa lui Keanu pentru a-l întreba dacă mai are nevoie de ceva, dar abordarea ei era departe de a fi profesională. Sper că te bucuri de experiența ta, a spus ea cu un zâmbet exagerat de sarcastic. Este întotdeauna interesant să vedem aici oameni de diferite tipuri. Asta adaugă o atmosferă unică. Keanu, privind-o cu un ochi stabil, a răspuns în cele din urmă. Vocea lui era calmă, dar avea un ton grav. Diferiți? Poți să explici ce vrei să spui? Ashley a râs scurt, nervoasă, încercând să-și păstreze calmul. Oh, nu lua asta greșit. Doar că de obicei clientela noastră este mai tradițională. Rar cineva cu stilul tău vine aici. În sală s-a făcut liniște. Oaspeții din apropiere au încetat să mai vorbească, atrăgând evident atenția asupra a ceea ce se întâmpla. Ashley părea mulțumită că a fost observată, crezând că controlează situația. Keanu a tăcut câteva momente, menținându-i privirea. Expresia lui era hotărâtă, dar lipsită de ură. În cele din urmă, a spus: ai dreptate. Poate că ar trebui să acționezi diferit. Ashley a clipit, confuză, dar înainte să apuce să răspundă, managerul restaurantului a apărut. Managerul, un bărbat de vârstă mijlocie cu o postură impecabilă și o expresie de autoritate, a scanat sala și a simțit imediat atmosfera tensionată. Când privirea lui i-a căzut pe Keanu, expresia lui s-a schimbat. S-a apropiat rapid de masă, ignorând-o complet pe Ashley. Domnule Reeves, a exclamat managerul. Tonul lui era plin de respect. Nu știam că ne vizitați astăzi. Vă rog, spuneți-mi cum vă pot ajuta. Fața lui Ashley s-a făcut palidă, sângele părăsindu-i obrașii în timp ce observa ce se întâmpla. S-a uitat la manager, apoi la Keanu, neputând să înțeleagă ce se întâmplă. Keanu a întâlnit privirea managerului pentru o clipă, apoi s-a întors din nou către Ashley. Acu, a spus el, vocea lui fiind calmă, dar autoritară. Să discutăm despre cum ne raportăm la oameni. Liniștea din sală era asurzitoare. Toate privirile erau îndreptate către masa lui Keanu, așteptând să vadă ce se va întâmpla în continuare. Managerul restaurantului, Remier,
Un bărbat cu un aspect impecabil și un comportament de lider părea evident agitat, evaluând situația. Ignorând-o complet pe Ashley, s-a adresat direct lui Keanu, aplecându-se ușor în semn de respect. Domnule Reeves, vă rog să-mi iertați întârzierea în a vă recunoaște. Este o onoare. Ce faceți cu noi în seara asta? Vă rog, spuneți-mi cum pot face șederea dumneavoastră mai plăcută, a spus el, tonul lui fiind plin de respect. Ashley, care până în acel moment credea că controlează situația, a rămas înghețată. Mintea ei se frământa, încercând să înțeleagă ce se întâmplă. Domnul Reeves? El îl cunoaște? Ce se întâmplă aici? Keanu s-a uitat la manager, zâmbind ușor. Mulțumesc, dar nu trebuie să te îngrijorezi. Sunt bine. Aș dori doar să am o discuție scurtă cu personalul dumneavoastră, dacă nu este o problemă. Expresia managerului s-a schimbat imediat, devenind îngrijorată, realizând că ceva nu este în regulă. Desigur, domnule Reeves, orice doriți. A aruncat o privire aspră și disprețuitoare către Ashley, care stătea lângă ei, palidă și vizibil incomodă. Ashley a început să bâigeui, încercând disperat să recâștige controlul asupra situației. Eu nu știa. Credeam. Managerul l-a întrerupt-o cu hotărâre. Credeai ce, Ashley? Că acest client, care, se pare, este unul dintre proprietarii acestui restaurant, nu merită același respect ca toți ceilalți? Vocea lui era calmă, dar în ea se simțea o strictețe care a făcut-o pe Ashley să-și piardă complet culoarea feței. Ashley a încercat să se justifice. El nu a spus cine este și părea. S-a oprit, realizând că tot ce ar spune nu ar face decât să-i agraveze situația. Keanu, în cele din urmă, a rupt tăcerea, vocea lui fiind calmă, dar cu un ton care răsuna în fiecare colț al sălii. Nu trebuie să spun cine sunt pentru a fi tratat. Sincer, nu ar trebui să conteze. Oricine care pășește peste acest prag, indiferent de cum este îmbrăcat, ar trebui să fie întâmpinat cu respect. Întregul restaurant a înghețat. Multe dintre persoanele prezente au început să șoptească între ele, șocate că Keanu era unul dintre proprietarii restaurantului. Perechea care urmărea situația părea mulțumită, iar bărbatul în vârstă a dat din cap în semn de aprobat. La mesele din apropiere au început să se nască discuții. Un bărbat care stătea cu soția lui a șoptit, știam că ceva nu este în regulă cu el. Are o prezență specială, imposibil de ignorat. Femeia a dat din cap. Și uite cum rezolvă situația. Ce noblețe! Sper că a învățat o lecție, a șoptit un alt oaspete. Alții șopteau între ei. Unii păreau vizibil rușinați că nu s-au implicat mai devreme. Atmosfera din restaurant rămânea tensionată, dar în aer plutea un sentiment de așteptare. Toți așteptau să vadă cum se va încheia asta. Managerul s-a întors din nou către Ashley, expresia lui fiind o combinație de dezamăgire și reținere. Ashley, aștept o explicație detaliată a comportamentului tău după schimbul tău. Între timp, te rog să părăsești această masă și să te ții departe de ea. Mă voi ocupa eu de asta. Ashley a deschis gura să contest, dar privirea hotărâtă a managerului a făcut-o să tacă. Cu un gest brusc, s-a întors și a plecat repede, evitând privirile oaspeților. Keanu a respirat adânc și s-a ridicat. S-a uitat în jur, observând că toate privirile erau îndreptate către el. Cu un ton calm, dar autoritar, a început să vorbească. Acest restaurant a fost fondat cu ideea de a deveni un loc unde fiecare se poate simți dorit, indiferent de cum este îmbrăcat sau de unde vine. Din păcate, astăzi nu este așa. Dar cred că putem învăța din această situație. Oaspeții au tăcut, ascultând cu atenție cuvintele lui. Managerul părea simultan îngrijorat și impresionat de modul în care Keanu abordează situația. Keanu s-a adresat managerului și a încheiat. Aș dori să mă întâlnesc cu echipa după închiderea restaurantului. Există lucruri importante pe care trebuie să le discutăm. Managerul a dat imediat din cap. Se va face, domnule Reeves. Încă o dată, îmi cer scuze pentru tot. Keanu s-a întors la masa lui, iar restaurantul a început să revină la ritmul său obișnuit, deși oaspeții continuau să șoptească despre ceea ce tocmai fuseseră martori. Restaurantul Gold Lumiere era liniștit. Personalul s-a adunat, iar Keanu Reeves rămânea în centrul atenției, prezența lui umplând spațiul. S-a uitat la toți, întâlnindu-se cu fiecare privire, transmițând o liniște profundă, dar și o hotărâre neclintită. Toți facem greșeli. A început el, vocea lui fiind fermă și sonoră.
Dar ceea ce contează cu adevărat este ceea ce facem după aceste greșeli. Astăzi am fost martorii unei probleme care depășește cu mult un serviciu prost. Am văzut consecințele judecăților pripite, prejudecăților ascunse și lipsei de empatie. Dar vreau să înțelegeți. Aceasta nu este o condamnare. Este o oportunitate. Keanu a făcut o pauză, lăsând cuvintele să se așeze. Privirea lui s-a oprit asupra lui Ashley, care stătea într-un colț, ochii ei fiind plini de lacrimi și rușine. Ashley, a spus el, tonul lui fiind bâlând, dar ferm. Știu că ceea ce s-a întâmplat astăzi a fost o greșeală, iar greșelile pot fi corectate dacă există efort și dorință de a învăța. Ceea ce vei face mai departe va determina cine ești. Keanu s-a întors către restul echipei, vocea lui devenind mai bâlândă, dar fără a-și pierde scopul. În lumea în care trăim, este prea ușor să judecăm oamenii după ceea ce vedem la suprafață, după hainele lor, aspectul lor, ceea ce conduc sau unde locuiesc. Dar vreau să vă gândiți la ceva. Ce se întâmplă când alegi să te raportezi la cineva cu bunătate? Când alegi să privești dincolo de aparențe și să recunoști demnitatea umană a celuilalt. A făcut un pas înainte, punându-și mâinile în buzunare, tonul lui devenind mai contemplativ. Toți avem probleme pe care nimeni nu le vede. Persoana care pare nepotrivită poate trăi cea mai proastă zi din viața ei. Cel care nu este îmbrăcat conform normelor poate realiza mai mult decât îți poți imagina. Bunătatea pe care alegem să o arătăm, în special față de cei care par nedemni, poate fi exact acel gest care schimbă totul. Personalul a tăcut, ascultând cuvintele lui. Unii păreau vizibil emoționați, alții priveau în jos, gândindu-se profund la propriile acțiuni. Ashley, în cele din urmă, și-a ridicat privirea, ștergându-și lacrimile. Vocea ei era liniștită, dar plină de regret. Eu nu m-am gândit niciodată la asta așa înainte, a recunoscut ea. Am fost atât de concentrată pe imaginea restaurantului, pe menținerea standardelor, încât am uitat ce este cu adevărat important. Am uitat că fiecare persoană are valoare, indiferent de cine este și cum arată. Promit, domnule Reeves, că mă voi schimba. Keanu a dat din cap, oferindu-i un mic zâmbet încurajator. Această promisiune o faci ție, Ashley, nu mie. Schimbările adevărate vin din interior, iar dacă ai nevoie de ajutor, voi fi aici. Ea a dat din cap cu hotărâre, pe fața ei apărând o combinație de ușurare și determinare. Bunătatea nu constă în gesturi mari. Este în micile decizii pe care le luăm în fiecare zi. Este în a ne raporta la toți cei pe care îi întâlnim ca și cum ar conta, pentru că ei contează. Aceasta definește caracterul locului și al oamenilor. Domnule Reeves, mesajul dumneavoastră a fost clar. Ne vom asigura că Lumiere va reflecta ceea ce ați avut în vedere. Vă mulțumim că ne-ați reamintit acest lucru. Keanu a dat din cap, oferind un zâmbet bâlând în timp ce părăsea restaurantul. Străzile Beverly Hills străluceau sub luminile orașului. S-a oprit pentru o clipă pe trotuar, privind spre intrarea în Lumiere. Zâmbetul lui bâlând a revenit în timp ce reflecta asupra a ceea ce s-a întâmplat. Această seară nu a fost doar despre un restaurant sau un client supărat, ci despre importanța de a crea locuri unde oamenii se pot simți observați, auziți și apreciați. Keanu a realizat că chiar și în cele mai dificile situații există oportunitatea de a inspira și transforma. Și, mergând pe străzile iluminate ale orașului, s-a gândit nu doar la ceea ce a spus, ci și la mesajul pe care spera că alții îl vor extrage din acea noapte. Dacă ar putea lăsa tuturor celor care au auzit această poveste un singur gând, acesta ar fi acesta. Într-o lume în care poți fi oricine, alege să fii bun. Adevărata putere nu constă în a judeca, ci în a accepta. Și, mai presus de toate, amintește-ți că în micile alegeri pe care le facem în fiecare zi, formăm nu doar lumea din jurul nostru, ci și cine suntem ca oameni.